Trei indivizi au fost prinși de echipajele de jandarmi din Cernavodă în timp ce încercau să vândă mai multe produse fără să dețină autorizație. Printre acestea se numără diverse tigăi, aparate de masaj, dar și alte electronice menite să amelioreze durerile. În 2012, o patrulă de jandarmi formată din doi subofițeri și un ofițer din cadrul subunității, aflați în îndeplinirea atribuțiunilor de serviciu, au surprins trei persoane de sex masculin în timp ce ofereau spre vânzare mai multe produse de uz casnic. Cei trei bărbați nu sunt domiciliați în Cernavodă, doi dintre ei având domiciliul în Constanța, iar celălalt în Arad. Motivul pentru care bărbații au fost abordați de echipajele de jandarmi a fost lipsa actelor de proveniență a bunurilor pe care încercau să le comercializeze. Produsele de uz casnic au fost confiscate de oamenii legii, iar bărbații au fost sancționați contravențional. Bunurile au făcut obiectul ridicării în vederea confiscării și depunerii în camera corpurilor delictei IJJ Constanța, iar cei în cauză au fost sancționați contravențional. Valoarea produselor oferite spre vânzare cernăvodenilor de cei trei comercianți ambulanți se ridică la peste 1.500 de lei.